El quanto ar fi bani? Nu, mi-e frică de tine. Da? Mai de mici. S-o dă ăsta. Acum scoară, acum scoară. Du-te de aici, du-te de alții. Băi, camandam. Du-te în partea aia, că mi-e frică. Teatru faci prost. Vici, s-o dă ăsta. Băi, stai cu Claudiu. Tu-l cu Claudiu. Cu Claudiu, băi. Ăsta Facebook.